Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vă voi arăta cum putem opri găinile de mâncatul ouălor, în 3 pași simpli. Pasul numărul 1. Calciu furajer. Această găletușă are 6 kg, costă în jur de 13 lei. Se amestecă în primele 3 zile 3 linguri la 1 kg. După 3 zile, o lingură la 1 kg de uruial. Avem și o soluție orală. Această soluție conține calciu, fosfor și vitamina D3. Se pune 1 ml la 5 litri de apă. Această soluție se folosește între 7 și 10 zile. Pasul numărul 2. Ridicați cuibarul de la sol. Eu le-am pus pe al meu la înălțimea de 37 de centimetri. Umplesc cuibarul cu paie. Apoi, de la magazine de jucării, achiziționați un ou de plastic, costă în jur de 1 leu, îi faceți o mică gaură și îl umpleți cu ciment. Și folosiți pe post de cuibar. Găinile vor încerca să-l spargă și când vor vedea că nu pot, vor abandona. Pasul numărul 3. Un cuibar înclinat cu ce aveți prin curte. Eu am folosit un dulap de bucătărie. Am luat sertarul care era la jumătate și l-am pus ca despărțitură. Mochetă de la magazinul de construcții, lipită cu silicon sanitar. Am făcut o margine pentru a împiedica ouăle să spargă. O bucată de parchet. Între partea aceasta de stocare a ouălor este o mică diferență de nivel. Partea din spate arată cam așa. Am pus două scânduri pe margini, o despărțitură între ele. Acum vom masca acest spațiu de stocare. Luați un ou, îi măsurați dimensiunea pe lățime, astfel încât să aibă loc în acest lăcaș.
Arată cam așa. Folosiți un plastic gros pentru a masca acest spațiu, astfel încât să nu poată băga ciocul în interior. Acest plastic mai are rolul și de a atenua căderea oului. Acum o să fac un capac dintr-o bucată de glaf pentru ferestre. O găsiți la Resturi și tot în magazine de construcții. Două bucăți dintr-o curea. O prindem în două șuruburi. Cam așa arată. Nu uitați că nu este un cuibar profesionist, este unul făcut din resturi. Opțional, putem încerca să facem umbră în acest cuibar. Am decupat o bucată dintr-o jaluzea. Nu lăsați din prima aceste jaluzele, mai întâi lăsați găinile să se obișnuiască cu cuibarul, apoi treptat le lăsați în jos pentru a crea mai multă umbră. Lăsați un like, un comentariu, abonați-vă la canal dacă v-a plăcut. Mulțumesc de vizionare!